Real IT în acest moment. Cu Cristi Dorumbach, neața. Bună dimineața, bine v-am găsit. Bună dimineața, Cristi. Uite ce înseamnă să ai un serial de foarte mare succes, sau să fie cel mai piratat serial din lume, sau să fie cel mai căutat și urmărit serial de televiziune din lume. Culmea, Game of Thrones nu se vede doar la televizor, că nu sunt foarte mulți cei care au abonamente la HBO, dar Game of Thrones se vede foarte mult pe internet și lumea îl caută pe internet, asta fac și hackerii. Au reușit să spargă serverele celor de la HBO, cei de la HBO au recunoscut acest lucru și au furat, unele surse spun că următorul sezon din Game of Thrones, adică mult mai multe episoade, alte surse spun că doar un singur episod a fost furat de către acești hackeri. Cert este că or să apară aceste imagini în curând se pe internet. Se pot supăra regizorii și atunci... Și atunci pot să schimbe serialul și ar fi foarte interesant. Dar până atunci, cei care vor să știe ce va fi săptămâna viitoare la televizor, cred că îl pot găsi deja pe internet. În schimb... Da, asta este o poză din, din film. În schimb, cei de la Google schimbă puțin lucrurile în motorul de căutare. Da, am căutat prăjiturile. După culori? Deci A apărut bara de culori, dar de fapt nu e bara de culori, e bara de recomandări, de tipuri. Am căutat prăjituri, da? Și aici ne dau sus... Taguri? Un fel de taguri, dar o sumedenie de prăjituri dintre cele mai căutate de către alți oameni. Un fel de ce au căutat. De exemplu, și... prăjitura Angry Birds și Pokémon, nu? Da, da. Sunt prăjituri în acest sens. După care avem tiramisu, cheesecake și așa mai departe. Sau mere. Dar pe lângă acest lucru, cei de la Google implementează în motorul de căutare de imagini acele funcționalități care există deja pe Pinterest și anume, cel puțin aici, când am căutat o prăjitură, ar trebui să vedem, eu n-am găsit încă, dar ar trebui să vedem rețete de a face această prăjitură direct în motorul de căutare. Iar pe final vreau să vă arăt noul Galaxy Note 8, pentru că deja există, a scăpat pe internet și oamenii... De ce l-au lungit așa de tare? Pentru că, aparent, așa cum spun specialiștii, aceasta este un lucru cărora oamenilor le place, ca telefonul să fie puțin mai lung și este el cum ar veni puțin ergonomic. E mai mare decât un iPhone 7? E mai mare decât un iPhone 7, este mai lung chiar și decât că e lung, e Samsung lung. S8. Suntem curioși, așa știm că va arăta telefonul dintr-o prezentare de presă, dar suntem curioși ce va avea înăuntru, pentru că știm, au fost problemele cu bateria. Rămâne de văzut dacă telefoanele vor avea aceeași capacitate a bateriei și mai mult decât atât, ce performanțe ar trebui să aibă, pentru că acesta ar trebui să fie vârful de gamă al telefonelor cu Android. Adică cel mai dotat, cel mai performant. Nici nu arată telefon. Rău. Nu arată, arată rău. Destul de din punctul meu de vedere minimalist. Este ceva nou și este minimalist, da. Dar din punctul meu de vedere este ciudat pentru că este atât de lung. Dar oricum, la finalul lunii, când îl vor prezenta oficial, vom afla și alte detalii tehnice. Cristi, îți mulțumim tare mult pentru relație. O să te vezi și pe publica.md. Mulțumim, Cristi!